Sunt Elena din Gran Canaria. Dragii mei, trăim pe o insulă îndepărtată, înconjurată de ocean. Câteodată mă privesc în oglindă și mă gândesc că sunt pe plaja de la Marea Neagră, unde obișnuiam să merg vara cu prietenii și cu familia. Sunt și aici pescăruși, dar nu croncănesc pe românește. Suntem de mult timp aici, toată familia. Când mă plimb pe sub palmieri, îmi închipui că sunt sub plopii fără soț, care adesea îmi ținea umbră în parcul Eminescu din Galați. Ce frumos era să te plimbi printre copacii bătrâni cu frunze care se scutură și cu castane care pocnesc de parcă rup pământul atunci când pică. Mi-e dor să calc covorul multicolor de pe străzi, toamna unde doar o frunză a mai foșnit departe. Auzi, miros și mai ales fericire în suflet. Și aici îmi place, trăim mereu în aceleași anotimp. Relele ciripesc neobosite tot anul într-o primăvară eternă și aici avem munți, dar nu văd Miorița. Întrul meu sunt urmașa lui Alexandri și lui a lui Cuza. Pot să pronunț U, Ș și Ț. Nimeni nu-mi va fura asta vreodată.